Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă propun o rețetă din bucătăria bunicii, orez cu varză murată, rețetă simplă, ieftină și surprinzător de gustoasă. Să începem! Pentru 4-5 porții de orez cu varză murată avem nevoie de 2 cepe albe, un ardei roșu, eu am folosit gogoșar, puteți folosi și pastă de ardei, un morcov, varză murată și 100 de grame de orez, la care se adaugă ulei pentru prăjit legumele și apa în care vom găti orezul, plus sare după gust. Pentru început, am curățat și spălat cepele pe care le-am tăiat apoi măruni. Am spălat și curățat morcovul și l-am dat pe răzătoarea fină. Am spălat gogoșarul, l-am curățat de cotor și de semințele din interior și am tăiat pulpa cu bulețe mici. Mai am nevoie și de varză murată, pe care o tai fâșic cât de subțiri pot. Recunosc că de obicei nu neapărat cântăresc varza, pun după ochi, dar pentru o rigurozitate mai mare, nouă ni se pare că un raport de 1:1 orez versus varză este ideal, adică la 100 de grame de orez vom pune 100 de grame de varză. Acum suntem gata să facem orezul cu varză și pentru început am încins cuptorul la 180 de grade Celsius, timp în care punem pe foc o oală încăpătoare antiaderentă în care să înfierbântăm 2-3 linguri de ulei. Când acesta s-a încins, adăugăm ceapa și puțină sare și o gătim pe foc potrivit până când se înmoaie și devine sticloasă. Când ceapa s-a buiat, am adăugat morcovul ras, amestecând 1-2 minute, timp în care morcovul își eliberează culoarea în ulei și îi va da mâncării o culoare foarte plăcută. Adăugăm și gogoșarul tăiat cu bulețe și îl călim în continuare, amestecând des. Când s-a înmuiat, punem și varza călită. Am călit totul câteva minute, după care am adăugat o ceașcă cu apă și am fiert până scade lichidul, moment în care adaug orezul și amestec bine. Observați că nu am clătit orezul, de obicei nu o fac decât dacă rețeta o specifică în mod deosebit. Pe de altă parte, eu cumpăr totdeauna orez de calitate, bine ambalat, fără impurități. Dacă orezul folosit de voi nu e atât de calitativ, atunci poate nu strică să-l clătiți. Adaug acum și lichid. Eu am folosit apă pentru că vreau să am o mâncare de post. Cantitatea de lichid se calculează în raport de 3:1, adică la o cană de orez e nevoie de 3 căni de lichid. Cel mai simplu e să cântărim orezul într-o cană și să folosim aceeași cană apoi pentru a adăuga cele 3 măsuri de lichid necesare. Am gustat lichidul și pentru că am considerat necesar, am adăugat 2 lingurițe de sare. Am dat focul tare și am așteptat să dea lichidul în clocot înainte de a acoperi oala cu un capac hermetic și a băgat totul la cuptor pentru 40-45 de minute. Vasul trebuie să fie hermetic acoperit pentru a nu permite lichidului din interior să se evapore și să se ardă orezul. Mâncărica noastră este gata. O scot de la cuptor, înlătur capacul, mare atenție la apurii foarte fierbinți ce ies din oală și cu o furculiță amestec, punând apoi capacul înapoi și lăsând compoziția să se așeze, timp în care orezul absoarbe lichidul rămas, iar aromele se dezvoltă delicios. Orezul nostru cu varză murată e gustos fierbinte, dar parcă este și mai gustos servit când e doar călduț. E minunat chiar și a doua zi. Recomand cu mare căldură. Pentru mine, această rețetă are iz de răsfăț și copilărie. Bunicul meu, ce ținea toate posturile, pregătea acest pilaf iarna și era așa de gustos că nu l-aș fi dat la schimb nici pentru cea mai apetisantă friptură. Și soțului și copiilor mei, altfel mai mofturoși, le place. Dacă nici ei nu fac mofturi, atunci sunt mari șanse să fie o mâncare pe placul tuturor. Mă bucur că am gătit azi din nou împreună. Pentru un strop de inspirație, vă recomand să vedeți și rețeta de orez muhadara, aromată și plină de gust, și rețeta de orez cu prune uscate, savuroasă, tot o rețetă din bucătăria bunicilor. Like și share dacă v-a plăcut rețeta noastră. Ca de obicei, vă aștept la povești și impresii sincere în comentarii. Nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a afla noutățile imediat ce le public. Vin cu o rețetă nouă în fiecare săptămână. O zi minunată vă doresc în continuare! Bye bye!